omagiați! Și astăzi vom petrece împreună cele 30 de minute oferite dedicațiilor muzicale. De aici, din studioul 1 al postului de televiziune Moldova 1, vă adresăm tradiționala urare la mulți ani. Chiar din primele clipe ale emisiunii vom intra în casa domnului Trofim Șpac din Peticeni Călăraș, care aniversează o vârstă pe cât de respectabilă, pe atât de frumoasă, 60 de ani. O viață întreagă ați dedicat școlii, educând generații de copii, viitorii matematicieni. Astăzi, discipolii, împreună cu soția Valentina, feciorul Sergiu, nororile Svetlana și Marcelina, nepoții Cristin, Trofima și Ana Maria, vă urează de sănătate, de mulți ani și fie ca Dumnezeu să vă aibă în pază. Gânduri senine vă transmit și feciorii Marin, Ion, fiica Lucia, nora Raisa, care se află departe de casă, dar care nu a uitat de bunilor părinte. La mulți ani! La mulți ani este urarea devenită tradițională pentru începutul emisiunilor noastre, din fiecare sâmbătă, cea de astăzi nefiind o excepție. La mulți ani, dragi omagiați, din partea noastră și a celor apropiați. Primul omagiat din astă seară este domnul Sandu Sochircă, din Dubna Soroca. Dumnealui rotungește o venerabilă vârstă, 70 de ani. Multiple și calde felicitări vă transmit oamenii dragi. Soția Victoria, fiicele Larisa, Valentina, Tatiana, ginerii Sergiu, Veceslav, Serghei și cei 7 nepoței, numele cărora semnează nepoțelile Doina Arnăut și Marinela Furdul, care sunt și ele din zodia Săgetătorului, împlinesc 12 și respectiv 5 anișori. La mulți ani și vise împlinite, dragă Doina și Marinela. Pentru domnul Tudor Toma, felicitări și din partea rudelor din Trușeni, cuscrilor Vera și Chiril, cu mătrilor Maria și Semion, Pelagia și Ștefan și tuturor celor ce vă știu de un om plânt, generos, iubitor, care întotdeauna a știut să adune în jurul său oameni buni și înțelegători. La mulți ani! La mulți ani cu sănătate, să vă dea Domnul tot ce vă doriți, zile senine și fericite, la mulți ani să trăiți. Această urare e pentru doamna Zinaida Savitski din Mana, Urhei, care a ajuns la un frumos popas în timp, 78 de ani. Fiica Valentina, cu mult dor și dragoste în suflet, vă dorește ani mulți fericiți, cu liniște sufletească și bucurii de la cei dragi. La mulți ani vă spun și nepoții Marcel, Ionel și Doinița și tot Valentina. Felicită cu mult drag o prietenă scumpă care este Zinaida Bratuțel, tot din Mana Urhei, la împlinirea celor 39 de ani. Multă sănătate, să bucurați de fetițele dragi la care îi țineți atât de mult. Să aveți în preajmă mulți prieteni pentru a vă susține întru totul. Aniversare frumoasă! Bună seara și bine v-am regăsit din nou la dedicații muzicale pentru omagiați și pentru cei ce poartă un așa frumos nume ca Andrei. În tradiția poporului, Moș Andrei este cel cu care se începe luna darurilor, iar emisiunea noastră e cea care aduce surprize plăcute omagiaților. Chiar dacă e o oră târzie, știm că cei apropiați, rudele și prietenii sunt alături de ei Tatiana Tomac din Chișinău, care recent a marcat o frumoasă vârstă a maturității. S-au adunat pentru a vă spune încă o dată că sunteți o femeie minunată, o mamă grijulie și o soție exemplară, dar și pentru a vă dori tot binele și toată fericirea din lume. La mulți ani, doamnă Tatiana Tomac! Recent a sărbătorit o înfloritoare vârstă și Olesia Hiloti din Bălăsinești, Briceni. La cei 18 ani împliniți, dragă Olesia, tot binele lumii, tinerețe, noroc și iubire, să-ți se împlinească toate visele și dorințele. Cu multă sinceritate îți transmit mesajul părinții Alexandra și Vladimir, frățiorul Oleg, fiii Alexandru și Raisa, rudele Sergiu, Natalia, Alexandrina și Andreea. La mulți ani! Cu multe emoții așteptăm aceste zile frumoase, când pe la casele noastre se vor auzi colindătorii. Dar până atunci, dragii noștri, să ne bucurăm împreună de sărbătorile de familie care sunt tot atât de așteptate și tot atât de minunate. Prima omagiată din astă seară este Valentina Baxan din orășelul Fălești, care și-a sărbătorit ziua de naștere recent. La bună și scumpa lor mamă vin cu urări alese de sănătate, copiii micușor, Tatiana și Irina, gânduri frumoase și din partea soțului Anatol, nașilor familiei Lopatenco, rudelor și tuturor prietenilor. Mulți ani fericiți, stimată familie Baxan, sănătate, bucurii și doar oameni buni în preajmă. Zilele acestea va fi omagiat și Andrușa Gonța din Olișcan și Oldăniști. Succese mari la studii îți urează bunica Claudia și bunelul Ion, verișoarele Doina și Evelina, vine Virginia și Igor, părinții și fratele Artur. Și noi ne alăturăm acestor urări, dragă Andrușa Gonța, să-ți punem mult noroc, o viață fericită și cu multă iubire și înțelegere. Gânduri bune și frumoase la frumos și 55 de ani domnule Vladimir Agachi din Pepin Sângerei, care este felicitat cu multă dragoste de nepoții Mădălina, copiii Sergiu și Carolina, de generele Ghenade și de soția Maria.
soției doresc să fiți sănătos, fericit alături de ei, să aveți succese mari în tot ce vă propuneți. Răbdarea și bucuriile să vă însoțească pretutindeni, să rămâneți mereu același, soț, tată și bunic iubitor și generos. La mulți ani, domnule Vladimir Agache, și Domnul să vă păzească. Domnule Agache, fiți alături de noi, căci mai aveți o surpriză în astă seară. Frumosul jubileu de 50 de ani este sărbătorit de domnul Vasile Pogoșa din Mălăiești, Grigori Opol. E și feresc ca în aceste clipe familia dumneavoastră să fie alături și să vă ureze de bine și de mulți ani. Soția Elena, copiii Victor, Olesia, Oxana, Vitali și nepoțica Daniela vă îmbrățișează cu drag, dorindu-vă seninătate și bucurii nemărginite. Domnule Vasile Pogoșa, mulți ani fericiți! Sărbători fericite tuturor! Știți că aceste ultime zile ale anului 2003 curând vor aparține trecutului, iar privirile noastre sunt îndreptate spre viitor. Un nou an ne așteaptă plin de bucurii, de speranțe și de fericire. Le zicem omagiaților noștri în astă seară la mulți ani și sărbători frumoase în familie. Prima omagiată din astă seară este doamna Zinaida Moraru din Chișinău. 60 de ani s-au călătorit asemenea unor păsări în viața dumneaei. Au rămas multe și frumoase amintiri care astăzi vă face să fiți mai fericită și împlinită alături de soțul Victor, de copiii Ghenade și Ina, de ginerile și Nora, de nepoți și de rude apropiate. În această seară, ei vă îmbrățișează cu mult drag, urându-vă un nou an mănos, cu bucurii cotidiene, cu armonie în suflet și cu multe și frumoase cadouri. O seară cât mai plăcută în continuare, doamna Zinaida Moraru. Ieri s-a întors în deplasare echipa Federației Naționale de Taekwondo, GTF, care a participat la Cupa Mondială în Polonia, orașul Wrocław. Echipa sportivilor moldoveni a revenit acasă cu biruință, aducând cu sine 21 de cupe de aur, argint și bronz. Le urăm la mai mult și la mai mare! Bună seara și bine v-am găsit, dragii mei telespectatori! Precum v-am promis vinerea trecută, astăzi vă reîntâlniți cu emisiunea și din partea mea, prin intermediul căreia primiți felicitări și numai urări de bine. Recent și-a sărbătorit ziua de naștere domnul Pavel Rotaru, corespondent al ziarului Luceafărul. Întreg colectivul îl felicită cu toată dragostea pentru talentul și personalitatea dumnealui. Iar noi îi dorim noi realizări, multă sănătate și fericire! Și din partea mea a ajuns în casele dumneavoastră. Aveți salutul meu de bun găsit. E duminică și într-o zi de odihnă ce altceva ar putea fi mai plăcut decât un mănânc de flori. Căci te simți o floare în primăvară când ești omagiată. Așa s-a simțit Angela Buga din Chișinău, care recent și-a sărbătorit ziua de naștere. Între colectivul judecătoriei sectorului centru, părinții și surioara Olesia o felicită călduros, urându-i sănătate și un drum presurat cu noi realizări. Bunăstare și numai bucurii! Aroginu frunza din vii și rândunelele au plecat. Însă emisiunea și din partea mea a rămas alături de dumneavoastră. Bună seara! Cele mai sincere felicitări cu ocazia zilei de naștere primește domnul Ion Moldovanu din Chișinău. Un bun prieten de-al dumneavoastră și toți cei ce vă cunosc vă doresc să aveți parte de toate bucuriile vieții și nu regret să vă ocolească. La mulți ani! Bună seara și bine v-am găsit la emisiunea și din partea mea. Cât și din partea mea, a Victoriei Verdeș, toți cei care își sărbătoresc în această săptămână ziua de naștere primesc cele mai sincere urări de bine și sănătate. Un copil e o floare, floare în casa mare. Un copil e un soare, soare când răsare. Cred că fiecare este de acord cu aceste versuri și îndeosebi Begenar Leonid din Chișinău, care a devenit tată pentru a doua oară. În casa lor a intrat o fetiță mulțumită soției sale Angela. Stimată familie Bejenari, nașii Mina și Valentin și fetițele lor Lenuța și Natălița, vă felicită cu această frumoasă zi din viața dumneavoastră, dorindu-vă fericire, noroc și să creșteți un copil sănătos, voios, care să vă aducă multe bucurii. Astăzi își sărbătorește ziua de naștere Aurelia Pârlog, învățătoare la școala elitară Tatiana Calistro, clasa 0, grupa pregătitoare. Cu prilejul acestei sărbători, în ospeție la ANIT, au venit discipolii ei Marius și Diana Frimov să-i dorească un buchet întreg de flori, sănătate, fericire și
La mulți! Bună seara, dragii noștri! Ne bucurăm să fim iarăși alături de dumneavoastră și să vă spunem un la mulți ani. Să trăim clipele fericite cu adevărat, alături de cei dragi, de surori, frați, cumnați, cumnate, socri, soacre și, desigur, de interpreții preferați. Așadar, se bucură de cele 62 de toamne împlinite doamna Alexandra Marian din Hlina, județul Iedeneț. Alături de dumneavoastră, astăzi sunt cei dragi, care vă transmit cele mai sincere felicitări și urări de sănătate, belșug și fericire, o viață liniștită alături de copii și nepoți de la Hlina și din Chișinău. La mulți ani! Prima seară de decembrie, Zodia Săgetătorului. Bună seara și bine v-am găsit la emisiunea Melodii pe adresa dumneavoastră. E duminică și ce poate fi mai frumos într-o zi de odihnă decât o petrecere frumoasă. O astfel de petrecere are doamna Parascovia Pascaru din Gura Camence, județul Soroca, care este felicitată la respectabila vârstă de 60 de ani. De cele 5 fiice, gineri, nepoței și toți cei dragi. Stimată doamnă, dumneavoastră ați fost întotdeauna înțelegătoare, o fire sensibilă. Mereu ați fost alături de familia dumneavoastră, care astăzi vă transmit cele mai frumoase cuvinte de recunoștință și mulțumire. Să trăiți mulți ani sănătoși, în liniște sufletească, petrecere frumoasă. Bună seara și bine v-am găsit, sănătoși, voioși și plini de dispoziție bună, care este foarte importantă la sărbători și cu atât mai mult la evenimentele de familie. Așa va spune și va fi de acord cu mine și doamna Irina Tiron din Lăpușna, gospodina casei, împreună cu soțul și cu copiii Tatiana, Oleg și Vasile, s-au adunat în această seară pentru a sărbători un frumos eveniment din viață, ziua de naștere. Ce poate fi mai frumos, doamna Irina Tiron, decât să aveți în preajmă pe cei dragi, care vă urează toate bune, sănătate și belșug în casă. La mulți ani! Bună seara, mă bucur să ne întâlnim din nou la emisiunea Dedicații Muzicale, emisiunea care de fiecare dată încearcă să aducă un strop de bucurie la petrecerile dumneavoastră. Sunt pline de emoții zilele de naștere, iar un jubileu de 50 de ani este un eveniment în viața fiecăruia. E fericit la această vârstă domnul Vasile Cucuruz din comuna Stolniceni, județul Lăpușna, care se bucură mult de dragostea soției Mila, copiilor Aliona, Ghenadie, Vasile, ginerului Gheorghe, nepoțelor Ionel și Victorița, care la moment sunt în Germania. Eu vă transmit cele mai sincere felicitări, să fiți sănătos, să aveți parte de liniște, bunăstare și realizări din cele mai frumoase. În numele tuturor semnează soția Mila. La mulți ani! Seara și bine v-am regăsit! Ne bucurăm să fim prezenți la sărbătorile dumneavoastră sau pur și simplu să fim alături la această oră. Și fiindcă emisiunea noastră e pentru și despre omagiați, anume lor le vom adresa cele mai frumoase urări de bine și sănătate pentru a le spori buna dispoziție. Frumoase flori autumnale va primi în dar doamna Iulia Bârcă din Boldorești, Nisporeni. La jubileu de 50 de ani, stimată Iulia Bârcă, vă felicită cu mult drag soțul Victor, fiica Silvia, ginerile Oleg, nepoțelul Gheorghiță, feciorii Vitale, Dumitru, rudele și toți prietenii. Vedem că la masa de sărbătoare sunt prezenți toți. Cadourile, șampania și voia bună nu lipsește. Și noi venim cu o surpriză muzicală, dar nu înainte, de a vă spune la mulți ani, prosperare și tinerețe netrecătoare. 25 de ani activează în domeniul medicinii în comuna Lozova, Strășeni, doamna Silvia Jucov. Ieri, dumneavoastră, sărbătorit o frumoasă vârstă, 50 de ani. În această seară minunată vin cu felicitări soțul Vasile, copiii Artem și Tatiana, ginerile Sergiu și nepoțelul Victoraș. Ei vă iubesc nespus de mult pentru inima mare, pentru calitățile omenești deosebite și doresc să fiți întotdeauna în preajmă, sănătoasă, veselă și optimistă. Ani mulți plini de noroc, dragoste și bucurie, estimată Silvia Jucov. La mulți ani! La mulți ani, doamnei Lidia Râbac din Coșcalia, Căinari, care sărbătorește 40 de ani. Colegii de la Societatea Igoraș vă transmit cele mai frumoase felicitări cu acest prilej și vă doresc doar bucurii și împliniri. Doamnă Lidia Râbac, să trăiți mulți ani, să vă bucurați de viață, să fiți sănătoasă, întotdeauna bine dispusă, respectată și iubită de cei din jur. O seară cât mai frumoasă alături de noi. 18 ani e o vârstă sărbătorită de Fedică Cioarec din Vâlcei Cantemir. E o zi minunată din viața ta, dragă Fedică Cioarec. Iată de ce mânica, frățiorul Veceslav și cei doi nepoței dori să te știe fericit
nu doar în această seară, dar întotdeauna.